Suntem în 11 noiembrie, au trecut deja 11 zile de când am pus la fermentare oțetul de mere. Haideți să vedem cum se prezintă la această dată și o să le mai las cam 3 zile să treacă cele 2 săptămâni care sunt indicate a fi lăsate pentru a se termina procesul de fermentare alcoolică, după care o să pun iarăși timp de minim 3 săptămâni pentru fermentarea acetică, care am spus că trebuie să dureze în funcție de temperatură minim 3 săptămâni, indicat ar fi chiar 2 luni. Dacă avem temperaturi sub 0 grade, evident că nu vom obține un oțet de mere, trebuie astfel să asigurăm și o temperatură minimă. Spre exemplu, în perioada asta se anunță temperaturi foarte scăzute și trebuie să iau ceva măsuri pentru că nu o să pot să mai țin aici în cort. Eu am improvizat neavând spațiu, neavând o magazie și nici posibilitatea să țin în casă pentru că se emană un anumit miros pe care nu este tocmai ușor să-l suportăm. Așadar, am găsit această variantă. Am făcut aici un fel de cort în care depozitez diverse lucruri și chiar pe timpul iernii mai usuc și hainele în interior. Și acum rămâne de văzut cum anume voi proceda, pentru că nu pot să mai las, ținând cont că se anunță temperaturi foarte scăzute peste 2 zile. Am văzut că sunt preconizate chiar 2 grade la noi în zonă și nu risc să las oțetul de mere la 2 grade, pentru că nu știu în ce măsură va fi afectat la această temperatură atât de scăzută. Deci, ca soluție, probabil că voi lua toate gălețile și le voi muta undeva pe hol îngrămădite până când trece valul acesta de frig. După care le voi scoate și le voi muta iarăși în cort, pentru că am înțeles că se încălzește iarăși. Haideți să vă arăt cum este în interior. Ca și improvizație, am pus aici o folie de jur împrejur, am pus un material textil și o folie de seră reciclată. Aici jos am înfășurat un băț și am strâns, am rulat așa, ca să fac o specie de poartă pe care am strâns aici cu sârmă de o parte și de alta. Dar aici am fixat astfel încât atunci când bate vântul să stea fixată, să nu zboare. Doar asta este flexibilă. Și ca să pătrund în interior nu rămâne altceva de făcut decât să iau așa cu totul. Bine, seara blochez aici improvizații, fac așa și îmi rămâne blocat. Chiar dacă bate vântul, nu există riscul să zboare aici cu totul. Asta este o soluție rapidă de a îmi proteja aici tot ce am pus și eu, neavând posibilitatea să facem o magazie aici la țară. O să vă explic imediat ce am pus aici. Oțetul de mere îl fac în 2 etape. Asta este prima etapă, primul oțet de mere pe care l-am pus. Asta deja este în fermentarea acetică, deci a 2-a fază a obținerii oțetului de mere. Aici nu mai umblu, pentru că deja s-a format ciuperca aceea la suprafață. V-am spus în videoclipurile trecute că oțetul de mere se obține prin 2 mari etape. Prima etapă, fermentarea alcoolică, care durează aproximativ 2 săptămâni, 2-3 săptămâni, și fermentarea acetică, care durează minim 3 săptămâni, o lună, 2 chiar, în funcție de temperaturi. Cum am procedat aici? Am pus un prosop mai gros ca să respire și am pus și acest capac, la fel, pentru a proteja, pentru că e posibil ca aici să mai vină și motanul și ca și protecție am zis să adaug și acest capac. În caz contrar, se putea lăsa doar așa dacă nu exista riscul să vină animale pe aici.
pentru că oțetul are nevoie să și respire în procesul de fermentare. Dacă se mai strâng musculițe, nu este o problemă pentru că nu dăunează oțetului nostru, nu contaminează oțetul, dar e mai bine să blocăm pătrunderea lor în interior. Este mult mai bine să ferim astfel încât să nu intre alte gângănii sau musculițe. Iar aici deja s-a format ciuperca, nu o să intru, nu o să intervin, ci o să vă arăt în momentul în care voi strecura, o să mai las câteva săptămâni, vreo 3 săptămâni așa, după care voi strecura conținutul și vom scoate și ciuperca. În momentul în care ne apare ciuperca, e semn că oțetul nostru este pe calea cea bună. Aceea este ciuperca oțetului de mere care se formează în urma fermentării acetice. Iar aici, cea de-a doua tură, ca să zic așa, pentru că am recoltat merele, ne-a binecuvântat Dumnezeu cu multe mere, mulțumim lui Dumnezeu pentru că în momentul în care avem recolte e și păcat să nu facem în așa fel încât să o procesăm, să nu le lăsăm să se strice. Am mai spus acest lucru. Este mare păcat să lăsăm camerele să se strice pe jos. Ele se pot recolta, se îndepărtează partea stricată și restul se poate procesa și se poate obține astfel oțetul de mere care este foarte prețios, foarte bogat în vitamine, minerale, dezinfectant, am mai spus. E un medicament universal pentru noi, plantele noastre și animale, de asemenea. Am pus aici o greutate ca să-mi rămână mie scândura asta. V-am mai spus din ce motiv, ca nu cumva să vină motanul să facă pe aici vreo grozăvie. Și aici am 3 găleți cu mere. O să reamintesc rapid cum anume am făcut. Pentru fiecare kilogram de mere tăiate, deja, spălate, bineînțeles bine spălate, pentru că e important să se spele coaja bine, pentru a nu contamina oțetul cu diverse bacterii dăunătoare. Așadar, mai întâi merele spălate, curățate, tocate cât mai mărunt și la 1 kg de mere am pus 100 de grame de zahăr. Se putea înlocui 100 aceea de grame de zahăr cu 100 de grame de miere, spre exemplu, dar noi mierea o folosim în alte scopuri. Și de asemenea există și această variantă să punem doar merele și atât și tot obținem oțetul de mere. Punem merele la fermentat pentru că ele conțin zahăr natural și zaharuri și acelea ajută la fermentarea oțetului, dar eu am vrut să grăbesc, deci eu am adăugat zahărul la acea cantitate de 100 de grame la 1 kg de mere pentru a grăbi fermentarea. În final, acel zahăr nu se va mai regăsi în un oțet, pentru că el servește la hrănirea bacteriilor, a ciupercilor care sunt responsabile cu producerea fermentării, da? Cum am procedat aici? Am pus de data asta un material mai subțire textil și am pus capacul invers, astfel încât să respire. E important să nu se închide hermetic, ca să respire. În caz contrar, procesul de fermentare este afectat dacă noi sigilăm cu totul. Am pus invers și am lăsat așa un spațiu ca să intre și aerul, să se aerisească. Și am avut grijă să amestec conținutul în fiecare zi, mai puțin ieri. Ieri nu am reușit, m-am amânat cu această etapă, am avut alte treburi și nu am reușit să vin să amestec, dar nu e nicio problemă până la urmă, nu se întâmplă nimic dacă nu amestecăm o zi. Se poate întâmpla să nu reușim să venim chiar în fiecare zi. Este în curs de fermentare, după cum bine puteți observa. E foarte tare, bineînțeles, miroase a oțet, dar
aici este aerisit, nu e o problemă, nu este închis. Ar fi fost o problemă dacă am fi avut aceste recipiente în casă, deci nu s-ar putea face oțetul de mere în casă, pentru că nu, totuși este un miros foarte puternic și nu... Și avem grijă ca în fiecare zi să facem această treabă. Eu o să mai las spuneam că suntem în 11 astăzi, deci au trecut 11 zile. Trebuie să stea un minim de 2 săptămâni, adică 14 zile, în această fază, în prima etapă de fermentare alcoolică, după care trebuie scos partea groasă, deci trecurat în 2 etape, mai întâi cu o sită din aia de paste, de aia mare, și apoi cu o altă sită mai finuță, mai măruntă. Deci scoasă partea asta și încă o dată lăsat lichidul, sucul, la fermentat timp de minim 3 săptămâni. O lună jumate, chiar 2, dacă v-am spus, dacă nu sunt temperaturi sub 0 grade. Dacă sunt prea scăzute temperaturile, bineînțeles că și procesul de fermentare este afectat. Deci trebuie ținut cont întotdeauna de condițiile în care noi depozităm aceste recipiente. Dacă avem o magazie, ar fi super, pentru că acolo se păstrează cel mai bine în această fază. Dar dacă nu avem, totuși nu risc să las aici afară în acest cort oțetul meu dacă se anunță temperaturi în prag de îngheț. Deci peste 2 zile, duminică, se anunță, duminică sau luni, nu mai știu, se anunță 2 grade. Deci la această temperatură scăzută nu risc și o să le mut provizoriu până când se mai încălzește. Le mut undeva pe hol. O să fie mai îngrămădit acolo, dar asta e, neavând un alt spațiu. Da. Păi, dragilor, la fel se întâmplă și nu are sens să vă mai arăt ce este aici, pentru că e la fel. O să revin peste câteva zile, nu știu exact cât, probabil că voi lăsa 3, 4, 5, nu știu, nici nu contează. O aproximație, în câteva zile trebuie strecurată partea grosieră și pus din nou la fermentat. Și o să revin cu un nou videoclip. Acum o să acopăr cu grijă. Vedeți, dacă ne asigurăm că este totul acoperit, nu intră musculițele sau știu eu, alte insecte. În caz contrar, dacă există spații libere în care să pătrundă, ne pricopsim cu musculițe bețive. V-am mai spus, nu e o problemă, dar e mai bine să evităm totuși. Și pun capacul, după care iarăși scândura și greutatea, care pun aici ceva de fier ca să stea. În legătură cu acest cort am folosit o folie specială, o prelată, nu mai știu, am dat foarte puțin pe ea, am găsit-o online, foarte utilă de altfel, care izolează foarte bine cortul, iar sus mai punem, am spus, iarna, decât să stăm cu hainele în casă, preferăm să le aducem aici în cort și în final când sunt aproape uscate, le punem pe stander iarăși în casă, dar pentru puțin timp. Nu uscăm hainele în casă, ci doar le uscăm în ultima fază, când o să le aerisim aici. Este o soluție, din punctul meu de vedere, excelentă, a avea un cort din ăsta protejat pentru diverse lucruri și pentru, iată, pentru uscarea hainelor.
Plus am scos și un pat pentru că nu aveam spațiu unde să-l mai punem. L-am scos și l-am pus aici și în el depozităm lucruri și o să revin asupra rolului acestui cort într-un alt videoclip mai amănunțit. Bine, acestea fiind spuse, dragilor, ce să zic, mă opresc aici, vă mulțumesc pentru atenție, toate cele bune vă doresc, la revedere!